Marile religii ale lumii. Iudaismul. Ce este iudaismul? Este religia poporului evreu și cea mai veche dintre religiile monoteiste. Nucleul acestei religii este credința într-o singură divinitate, Dumnezeu. Originile sale sunt în Orientul apropiat, în Mesopotamia, Canaan și Egipt. Acesta este spațiul în care strămoșii evreilor au trăit timp de un mileniu, înainte ca documentele scrise să îl menționeze sub numele de Israel și înainte ca un stat al evreilor să se constituie în regiunea numită Palestina, între munții Libanului și peninsula Sinai. Fundamentele religiei iudaice. Cartea sacră a iudaismului este Tora, scriere religioasă, dar și una istorică, juridică sau chiar literară. Aici sunt cuprinse credințele și legile poporului evreu, dar și istoriile celor mai glorioase sau ale celor mai tragice momente din existența sa, înainte de cucerirea romană. Unul dintre momentele cele mai importante în istoria poporului evreu, așa cum este relatată în Cartea Sacră, este legat de numele lui Moise. Acesta a fost unificatorul triburilor evreilor, pe care le-a salvat din captivitatea egipteană. Cel prin care Dumnezeu a trimis legile după care urma să trăiască poporul evreu. Din acest motiv, religia evreilor mai poate fi numită și mozaică, după numele profetului. Tora este cunoscută de către creștini ca Vechiul Testament, care, alături de Noul Testament, formează Biblia, carte sacră a creștinismului. În cursul secolelor 13-12 înainte de Hristos, evreii s-au instalat în Palestina, iar în secolul al XI-lea înainte de Hristos s-a format statul Israel, sub conducerea regelui Saul. Templul Solomon, 972-933 înainte de Hristos, al treilea rege al Israelului, a construit cel dintâi templu din Ierusalim. Acesta are o semnificație excepțională. Este unicul loc în care se pot săvârși riturile prin care este slujit Dumnezeu. În secolul al VI-lea înainte de Hristos, regele Nabucodonosor din Babilon a cucerit Ierusalimul, a distrus templul și a dus în exil cele mai importante familii. La încheierea exilului, a fost construit cel de-al doilea templu, care a fost distrus în anul 70 după Hristos de către armata romană. Acest eveniment a amplificat fenomenul mai vechi al diasporei, mulți evrei fiind obligați să se refugieze în Europa sau în nordul Africii. Diaspora și evoluția religiei iudaice. În afara Țării Sfinte, comunitățile evreiești au fost îndrumate spiritual de către rabini. Pe baza opiniilor rabinilor s-a realizat unificarea riturilor din diferitele comunități din diasporă, prin dezvoltarea Mișnei, colecție de legi rabinice, și a Talmudului, comentariu la Mișna. Budismul. Ce este budismul? Este o religie și o filozofie orientală. Își are originea în India în secolul al VI-lea înainte de Hristos. S-a răspândit într-o mare parte a Asiei centrale și de sud-est. Se bazează pe învățăturile lui Gautama Siddhartha, Buddha. Viața lui Buddha. Buddha a trăit între anii 560 și 480 înainte de Hristos. La 30 de ani s-a simțit atras de viața ascetică și s-a retras în singurătate. Prin meditație, Gautama Siddhartha reușește să-și concentreze toată atenția asupra eliberării de suferință. În cele din urmă capătă iluminarea, la vârsta de 35 de ani, devenind cunoscut ca Buddha, cel iluminat, sau Gautama Buddha.
Prima sa predică anunța discipolilor săi care sunt adevărurile pe care le-a descoperit și care este calea pentru salvarea de suferință, pentru a atinge nirvana. Cele patru adevăruri budiste. Totul în viață este suferință, nașterea, boala, dezamăgirea, dorința, despărțirea. Originea suferinței este dorința. Dispariția dorinței atrage dispariția suferinței. Dorința poate fi eliminată prin respectarea celor 8 reguli de corectitudine. Opinii corecte, intenții corecte, vorbire corectă, mijloace de existență corecte, efort corect, acțiune corectă, atenție corectă și concentrare a minții corectă. Acest drum duce la atingerea nirvanei. Cuvintele lui Buddha nu au fost scrise în timpul vieții sale. După moartea sa, 500 de discipoli s-au întrunit în primul conciliu budist și au stabilit forma oficială a predicilor și regulilor de viață pronunțate de către maestru. Astfel au luat naștere sutrele, texte sacre ale religiei budiste. Creștinismul. Apariția creștinismului. Războaiele civile, urmate de instaurarea imperiului, au adus cu ele în întreaga lume romană multă neliniște și căutarea unor credințe care să ofere oamenilor consolare și speranța mântuirii. În Iudea, aceste căutări se îmbinau cu nemulțumirea față de stăpânirea romană. Aici apar, în vremea primilor împărați romani, mai multe mișcări religioase. Între acestea, cea constituită din discipolii lui Iisus din Nazaret, identificat ca Mesia, trimisul lui Dumnezeu pe pământ, capătă o amploare care amenință atât supremația marelui preot al templului lui Solomon, cât și stăpânirea romană. În anul 30 după Hristos, Iisus este condamnat la moarte prin răstignire pe cruce de către procuratorul roman Pilat din Pont. Discipolii lui apropiați proclamă însă că Iisus a înviat și a dovedit astfel că este Fiul lui Dumnezeu. Foștii ucenici ai lui Iisus, apostolii, sunt cei care duc mai departe cuvântul lui Dumnezeu, întemeind și organizând comunitățile creștine. Creștinismul în Imperiul Roman. Răspândirea noi religii se face rapid. La aceasta contribuie mesajul creștin ce propovăduiește egalitatea oamenilor și iubirea aproapelui. Creștinismul devine mai întâi un refugiu pentru cei săraci, apoi și pentru cei bogați în condițiile unei societăți romane aflate în criză spirituală. În primele trei secole din mileniul creștin, noua religie este persecutată de împărații romani. Deoarece creștinii refuză să aducă sacrificii zeilor romani și împăratului, se ajunge la persecutarea adepților lui Iisus Hristos. Cele mai mari persecuții au loc în timpul împăraților Nero, 54-68, Diocletian, 284-305 și Iulian, 361-363. În anul 313, împăratul Constantin cel Mare, 306-337, a dat edictul de la Mediolanum, Milano, care a pus capăt persecuțiilor împotriva creștinilor. În 381, în vremea împăratului Teodosiu cel Mare, creștinismul a fost proclamat singura religie acceptată în imperiu. În 1054 are loc Marea Schismă, când Biserica Creștină se împarte în Biserica Creștină de Răsărit, Ortodoxă, și cea de apus, Catolică. Islamul. Ce este Islamul? Islamul este o religie monoteistă, fiind a doua religie în lume în ceea ce privește numărul de adepți, după creștinism.
Sensul general al cuvântului Islam este pace și supunere față de Allah, creatorul tuturor lucrurilor. Apariția religiei islamice. Religia a fost fondată în secolul al VII-lea în peninsula arabă, pe teritoriul actual al Arabiei Saudite, de către profetul Muhammad. În 622, el a fost obligat să fugă din Mecca și să se refugieze la Medina. A urmat un război, în care adepții noi religii au fost victorioși. În 630, Muhammad a cucerit Mecca. Moscheaia din oraș, care are în centru Kaaba, piatra sfântă, a devenit loc de pelerinaj. La moartea profetului, în 632, Islamul era deja o religie puternică. Credința islamică. Musulmanii recunosc atât Vechiul Testament, cât și Noul Testament ca venind de la Dumnezeu. Iisus însuși este acceptat, dar numai în calitate de profet care precede pe Muhammad. Cartea sfântă a religiei islamice este Coranul, despre care musulmanii cred că reprezintă cuvântul lui Dumnezeu așa cum i-a fost adresat lui Muhammad. Coranul cuprinde credința în unicitatea lui Dumnezeu, în fața căruia toți oamenii sunt egali. Coranul cuprinde soluții pentru toate problemele omului, de la căsătorie și rezolvarea problemelor de familie, până la modul corect în care trebuie să fie făcut comerțul sau la probleme spirituale importante. Din versetele Coranului, pe care un credincios trebuie să le știe pe din afară, sunt alese textele celor 5 rugăciuni zilnice. În afara rugăciunilor, un bun musulman mai are o serie de îndatoriri, să facă dani pentru sărmani, să păstreze postul Ramadanului pentru a se purifica, iar cel puțin o dată în viață trebuie să facă un pelerinaj la Mecca, în amintirea drumului străbătut de către Muhammad. Cea dintâi îndatorire a musulmanului este însă mărturisirea de credință, prin care afirmă că nu există alt Dumnezeu decât Allah, iar Muhammad este profetul lui. Evoluția religiei islamice. După moartea profetului, între credincioși au apărut dezacorduri legate de succesorul său. Cum Muhammad nu avusese fii, conducerea comunității și calitatea de calif au fost disputate între urmașii socrului său și Ali, văr și ginere al profetului. Adepții celui din urmă s-au numit șiți. O altă doctrină islamică, care acceptă ca rolul de calif să fie îndeplinit și de către persoane din afara familiei lui Muhammad, este susținută de către suniți. Până în secolul al XII-lea, lumea islamică ajunsese să includă peninsula arabică, Africa de Nord, o parte din peninsula iberică, Orientul apropiat, Iranul și pătrunsese în nord.